Salut, sunt Maria, studentă UTM. Am ales UTM deoarece oferă studii de calitate, iar eu știam asta încă de la liceu, de la prietenii mei care își făceau studiile acolo. Îmi plăcea informatica încă de la școală și doream să aflu cât mai multe din domeniul IT într-o perioadă cât mai scurtă de timp. Astfel am analizat toate programele de studii pe care le oferă Facultatea Calculatoare Informatică și Microelectronică și am înțeles că cel mai aproape de ceea ce eu îmi doream era specialitatea informatică aplicată, deoarece oferea atât componenta de programare cât și cea de analiza datelor, într-o perioadă de doar 3 ani. Acum că am absolvit, pot afirma că cel mai mult la facultate mi-a plăcut faptul că toate temele pe care le-am studiat aveau și parte aplicativă, cea în care noi trebuia să demonstrăm cunoștințele acumulate, dar și abilitățile noastre de lucru în echipă. Consider că în ultimul timp tot mai multe servicii trec în mediul online, iar tehnologiile devin din ce în ce mai utilizate, ceea ce înseamnă că crește și numărul de oferte de muncă din domeniul IT. Astfel te îndemn, vină cu noi la UTM.